again! Bine v-am regăsit pe canalul nostru. Hichihu! Astăzi veți vedea pe canalul nostru niște chestii care cred că ne apasă pe toți, mai ales atunci când stai în fața televizorului, te uiți și tu și vezi câte, mă rog, lucruri care nu sunt tocmai bazate pe chestii reale. Cum stă vecina sus și se aude televizorul. Dar nu e vorba despre asta. E vorba despre reclame. Probabil reclamele sunt cele mai mincinoase chestii de pe fața pământului. Reclamele sunt mai mincinoase decât politicienii în timpul campaniilor electorale. Și nu dau nume, niște politicieni, oarecare. Nu că o să vadă vreun politician vreodată videoclipul ăsta, dar o să vedeți o paralelă între portretizarea idilică a acestor chestii și crunta realitate. Ai cărarea strâmbă. Păi cărarea mea nu e pe mijloc. Nu e strâmbă așa în zigzag. Și-a făcut-o ea în zigzag, e cool. Let's go! Deci, hai să vedeți! Bună, Mihaela! Bună, Maria. Ești într-una din zilele acelea? Zilele acelea ar putea să dispară cu noul Wonder Days. Hai să cucerim lumea împreună! Hai să cucerim lumea împreună cu Wonder Days! Durerea e mai suportabilă împreună! Parcă mi-a trecut durerea după ce am mâncat ceva dulce. Și ăla? Îl împărțim. M-ai făcut așa de fericit! Hai să-l mâncăm! Ia și tu. Totul e mai bine cu ciocolată. Da.
ciocolată! Unde e ciocolata? Ciocolată! Nu avem ciocolată! Și măcar o Eugenie! Da, min sunt pe aproape. Da, sunt pe aproape. Da, dragule, mă duc să iau copiii de la școală. Am făcut accident. Am făcut accident. Te sun eu, te sun. Da. Îmi pare rău, nu am vrut. Vorbeam la telefon, îmi cer scuze. Nu-i nimic. Se mai întâmplă să conducem pe contrasens uneori. Dar nu vă faceți griji, am asigurare la Caca. Cacar? Da, cea mai bună firmă de asigurare auto. Cacar, cea mai bună firmă de asigurări auto. N-ai văzut că ieșea din parcare? Femeile astea la volan. Olo, doamne. Uite-te că poate ies din parcare, băgă mi-aș să-mi bag. Am BMW a mea. Băi, femeie, tu n-ai văzut că ieșeam din parcare? N-ai ochi? Nu am văzut, nici măcar nu a semnalizat. Păi eu sunt bombardier, eu am prioritate de BMW, eu nu semnalizez niciodată. Trebuia să știi. Nu am știut. Adică vrei să spui că și eu am prioritate de BMW? Păi da, normal, în p***a mea îmi dai asigurarea? Păi nu, că dacă avem aceeași prioritate... Vrei să sun băieții? Hai că-i sun acum. Sun eu acum. Dar nu e corect. Bă, tu știi cu cine vorbești? Eu am valoare în p***a mea, dă-mi asigurarea să moară mama că te sparg. Și să fii mai atentă. Cacar, păi asta e de săraci, nu o să-mi dea niciodată ăștia asigurarea mea. Nici muzică cu valoare n-au ăștia. Hai mă! Sărăcii. Uite, mami. Nu avem bani, Sara, Anais. De-abia avem bani pentru mâncarea hamsterului. Alo?
Money Fast Come. Atunci când ai nevoie să-ți faci copilul fericit. Money Fast Come. Finanțare de încredere. Bună seara. Bună seara. Am venit să recuperez banii. Stați puțin, ce bani? Banii pentru împrumutul dumneavoastră, pentru laptopul ăla scump. Deja, dar aveam o perioadă în care puteam să-l restitui în tranșe. Cine sunteți dumneavoastră? Sunt Minima Aurelie și sunt un agent special secret al companiei. Dar vă dați seama că n-am de unde să vă dau banii, abia ce am luat. Ah, ceva de valoare aveți. Televizor, un rinic, ceva. Nu, singurul lucru de valoare este copilul meu. Atunci dați în curatelo. În urma a ceea ce ați vizionat, sperăm să vă fi plăcut și să fi râs la toate tâmpeile pe care le facem noi chiar aproape de casă, vecinii sunt spectatori, ei sunt primiți, sunt cei care văd live Dar noi ne videoclipul distrăm. în avantpremieră. Da. Deci, dacă v-a plăcut, dați și voi acolo un subscribe, un like, un share, să și comentați. Ne-am bucurat foarte mult. Pe curând! Ce faci de colecție acum? Am nebunit, trebuie să iau laptopul, că altfel moare. Mor! Când ne voi dăm și de buți? Acum! Stai. Nu avem bani, filoftea, puiule. Ia mâna de la gură și gândește. Se vădea doi dinți. Mănâncă un goblin. Mai țin, auzi? Un goblin. Doamne, ce cald a fost. Da, nu. Dansul încălzirii. Nu avem bani, Sara Anais. Niciodată nu mai certa cu Diana pe geam. Iar meu! În seara asta. Doamne! Ne mai dai, fată, ceva? Așa, hai. Poți să ne mai dai ciocolată? Nu, dă-te mă, știu mai rău. M-am dat, mă. Mai spre nas. Că e ceva stupid până la urmă. Ce-a dat pe nas, nu cred, era ceva. Mai ce muzica. Dați în pura de mă.